Fiecare vorbim în măsura în care am ajuns să fim luminați de Dumnezeu, prin cuvântul lui Dumnezeu, în măsura în care am cercetat, în măsura în care am studiat și nici nu putem să ne acuzăm unii pe alții dacă nu vedem exact la fel, pentru că și Biblia ne spune că cunoaștem în parte și cunoscând în partea asta, Dumnezeu să ne ajute ca părțile noastre să adune împreună, ca să formează întregul și noi să ne bucurăm de lumina pe care ne-o dă Dumnezeu, cât de mică o fie. Dacă întunericul e mare, oricât de mică lumină ai, te descurci cu ea. Nu-i așa? Dar dacă n-ai deloc lumină, e foarte greu în întuneric să te descurci, la care zic Dumnezeu să aibă milă de noi. Eu, după cum văd eu, nu știu cum aș vrea să spun, deci n-aș vrea să spun de doi anticriști, două feluri de anticriști sau chiar trei feluri de anticriști. Aș vrea să spun despre, să zic așa, trei lucruri mari care îi caracterizează pe anticriști. Acum, când vorbim de omul fără de lege, care spune în Tesaloniceni, spune omul fără de lege și noi ne gândim la un singur om. Așa ne gândim noi, așa-i? Omul fără de lege și zic, gata, un om o să fie un om și toată lumea vorbește așa. Dar numai să vă duc să gândiți puțin diferit, să vă duc din nou în Tesaloniceni, să vă duc să vă dau, al știți din Tesaloniceni, să mă duc să vă dau din Timotei, să vedeți ce zice Timotei în 2 Timotei, capitolul 3, versetul 16 și 17. Toată Scriptura este însuflată de Dumnezeu, de folos ca să învețe, să mustre, să îndrepte, să dea înțelepciune în neprienire, pentru ca omul lui Dumnezeu. Ce zice? Ăsta e unul singur? Ăsta e unul singur? Ei, deci asta o să fie un singur om pe toată lumea. Ai văzut că nu e așa? Pentru ca omul lui Dumnezeu să fie desăvârșit și cu totul destonic pentru orice lucrare bună. Omul fără de legi, părerea mea, nu o să fie unul singur. Omul fără de legi, el a început. Zice în Tesaloniceni, hai să ne ducem în Tesaloniceni, zice că a și început să lucreze, dar ne ducem și venim. Așa, citind din 2 Tesaloniceni, capitolul 2. Cât privește venirea Domnului nostru Iisus Hristos și strângerea noastră la oaltă cu El, vă rugăm, fraților, să nu vă lăsați clătinați așa de repede în mintea voastră, să nu vă tulburați de vreun duh, nici de vreo vorbă, nici de vreo pistolă ca venind de la noi, ca și cum ziua Domnului ar și veni chiar. Dai seama ce învățături circula și pe atunci. Nimeni să nu vă amăgească în vreun chip, deci o să fie multe amăgiri. De-aia ne spune Pavel, aveți grijă, să fie multe, că nu va veni înainte ca să fie venit lepădarea de credință și de a se descoperi omul fără de lege, fiul pierzării. Potrivnic cu care se înalță mai pe sus de tot ce se numește Dumnezeu, sau de ce este vrednic de închinare, așa, deci omul, de a se descoperi omul fără de lege. Jos spune aici omul păcatului. Și așa cum acolo omul lui Dumnezeu nu-i unul, nici aici nu-i unul. Fiul pierzării, dar așa acolo omul lui Dumnezeu. E la singular, omul lui Dumnezeu. Ok. Potrivit care se înalță mai pe sus de tot ce se numește Dumnezeu sau de ce este vrednic de închinare, așa că se va așeza în templul lui Dumnezeu, dându-se drept Dumnezeu. Nu acum. Cine-i templul lui Dumnezeu? Mergem tot la Biblie. Așa cum a spus Andrei. Templul Dumnezeu nu mai recunoaște vreo clădire pe pământ. Ne-a spus Ștefan, ne-a spus Pavel, până și Solomon când a făcut templu. O zis, cum să-ți fac eu ție o casă, pe tine care nu te încapi cerul și pământul, să-ți fac eu ție o casă ca să locuiești în ea. Solomon care a făcut templu.
Și vine Ștefan și vine Domnul Iisus și Noul Testament și ne spune Dumnezeu nu locuiește în templi făcute de mâini omenești. E clar, 100%. Dumnezeu nu locuiește aici. Înțeles? Nu acum. Totuși El se va așeza în templul lui Dumnezeu. Cine-i templul lui Dumnezeu? Nu știți că voi sunteți templul lui Dumnezeu? Care-i templul Duhului Sfânt? Trupul. Biserica e templul lui Dumnezeu. Mă fiți atenți. Voi sunteți templul lui Dumnezeu. Și noi alcătuim templul lui Dumnezeu, trupul lui Hristos sau templul lui Dumnezeu, suntem noi. Noi suntem trupul lui Hristos, biserica. Eu v-am spus de atâtea ori. Trupul lui Hristos, dacă cineva vorbește de el și nu spune despre care trup vorbește, eu am încurcat. Eu zăpăcit de nu știi. Vorbește de cel care s-a coborât în cer, ca pâine care dă lumii viață, adică cuvântul care s-a făcut trup. Vorbește trupul de carne sau vorbește de trupul lui Hristos, ca biserica. Deci Domnul Iisus și-a dat cele două trupuri, și-a dat cele două trupuri pentru noi, cuvântul, și trupul de carne pentru noi, ca să se formează a treilea trup al lui Hristos, care e biserica. M-ați înțeles? Ce interesant. Nu acum. Satana, credeți că el e prost? Sau omul fără de lege pe care Satana, dacă ne duce în Apocalipsa 13, îi dă toată puterea lui și toată asta? El crezi că se va așeza undeva într-o clădire din asta, așa ca să... Că el știe că asta nu mai tem. Că el știe Biblia, frații mei. El nu mai se așează acolo. Și unde se va așeza? Aici, în biserică, exact unde e templul lui Dumnezeu. După cine se luptă el? Se luptă el după oamenii din lume care deja s-a lui? Nu, el caută să intre aici, unde Hristos domnește, unde e templul lui, unde sunt legile lui, unde sunt porunci, unde e împărăția lui. Și aici va și intra. Și aici o și intrat, după cum am vorbit și cu alții, credem că deja a intrat. Pentru că omul fără de lege, omul păcatului, a ajuns deja pe la învoanele bisericilor. În templul lui Dumnezeu, dându-se drept Dumnezeu, adică cum? Se numește ca Hristos, stăpânește peste biserică. Măi, frații mei, în biserică, ei se plâng că n-au autoritate. Autoritate în biserică, știi ce înseamnă autoritate? Mai pe românești. Ce înseamnă? Andrei. Stăpânire. Asta e autoritate, stăpânire. Ce interesant. Deci, eu nu pot să mă plâng că n-am stăpânire peste voi. Dar cine zice eu să am stăpânire peste voi? Dar eu m-am dat viața pentru vreunul dintre voi? Păi, frații mei, voi știți cât de scump sunteți înaintea lui Dumnezeu? Dacă sunteți al lui Dumnezeu sau dacă sunt al lui Dumnezeu? Păi Dumnezeu într-o vreme a zis, caut un om și scapi Ierusalimul de la pierzare. Păi tu îți dai seama cât te distruge unul dintre cele mai frumoase orașe din lume, cu templul cel mai frumos de acolo. Și o zis că un om caută și salvează Ierusalim. Un singur om, frații mei. Ai văzut Avram până când s-a dus Sodoma și Gomorra, dacă i-ai găsit tu. Până la cât s-a dus? La 10 sau la cât s-a dus? Până la 5 s-a dus. 10, nu? Și eu 10. Nu știu. Și eu tot la 10. Dar e ok, în fine. Da. Și totuși a zis, dacă găsesc 10 oameni, nu o să nimicesc. Bă, important e 10 oameni. În Detroit, în lumea asta, important e. Slăvit să fie Dumnezeu, frații mei. Să nu crezi că n-ai valoare. Că noi de multe ori, că dacă nu mă duc la adunare, dacă nu mă duc, că ce fără mine, ce cu mine. Nu e adevărat. Că un singur om cât valorează înaintea lui Dumnezeu. Și noi credem că, băi, frații mei, de-aia trebuie să fii foarte atent.
Foarte atent când vorbești cu oameni, mi-e frică de oamenii care au frică de Dumnezeu. De ăștia mi-e frică mie. Oamenii care văd că n-au frică de Dumnezeu, eu n-am nicio frică de ăștia, care n-au frică de ce e scris. Nu mi-e frică, poți să le spui ce vrei la ăștia. Dar la un om care are frică de ce e scris și de ce e în cuvântul Dumnezeu, acolo să ai mare frică. Că acolo e Dumnezeu. Acolo Dumnezeu s-ar putea... Ai văzut ce s-a întâmplat cu Anania și cu Petru? Pentru că acolo era Dumnezeu. Și până a ajuns la Petru, a murit. Doamne, ai milă de noi. Deci, omul fără de legii se va așeza în templul lui Dumnezeu, dându-se drept Dumnezeu. Când se va așează? După ce se leapă de, cum a zis Andrei, de credința sfinților. Și ne duce înapoi în Iuda. În Iuda, ce interesant e, mă, acum parcă am văzut mai bine când o citit Andrei de aici. Parcă n-am văzut, nu mi s-au deschis așa tare ochii până acum. Dar cât de clar e, mă, extraordinar. Ia, îi pune înapoi versetul 3. Ia. 4 e cheia, dar citim de la 3. Prea iubiți-l, pe când căutam cu Torin Anisul să vă scriu despre mântuirea noastră de obște, m-am văzut silit să vă scriu, să vă îndemn să luptați pentru credința care a fost dată Sfinților dată pentru... Și mai tare îmi vin să cred acum, și mai tare. Vă știți cât de tare a fost subiectul ăsta pe vremea când eram eu fecior? Ce trebuie să fie luat dinainte ca să se poată descoperi? Că au zis Pavel în Tesalonice, voi știți bine ce îl împiedică. Băi, câte studii cu taică meu, Simeonuc a fost acolo, am fost mulți frați acolo. Dar ce? Unul zicea că mireasa, că nu se poate, că atunci nu mai, uite că trebuie să meargă necazul cel mare, că uite cum, pe cine persecută. Păi cine o fi? Asta a fost întrebarea. Și mi s-o descoperit și parcă acum mai clar văd. Mai clar îi văd. Și acolo, exact acolo vorbea și numai până nu se deschide ochii, nu se deschide Dumnezeu ochii. Cine? Credincioșii care să cred credincioși, dar de fapt sunt falși. Ei se leapă de credința și care credință scrie în Tesaloniceni? De care? În Tesaloniceni. Asta scrie în Iuda. 2 Tesaloniceni. Ne ducem înapoi. Așa ai văzut? Versetul 12. 2 Tesaloniceni, 2 cu 12. Ești acolo? Cei ce n-au crezut ce? În Hristos? În Isus? Ăștia toți cred în Isus. Ăștia cred în Isus aici. Problema e că toți cei ce n-au crezut adevărul ce-au găsit plăcere în nelegiuiri. Aici e problema. Deci, credința care a fost dată Sfinților, dată pentru totdeauna, e cea care crede în ce e scris în adevăr. Băi, clar? Și ne ducem în Iuda să vedeți că asta e. Și adică, că acum continuă, versetul 4 din Iuda. Cât s-au strecurat printre voi, nu am scriși de mult pentru o sândă aceasta, oameni nevlavioși, care schimbă în desfrânare Harul Dumnezeu nostru și te găduiesc pe singurul nostru stăpân și Domnul Iisus Hristos. Prin ce? Prin fapte, nu cu vorba. Nu cu... Și asta vreau să spun că sunt anticriști este care tăgăzează mai multe lucruri. Sunt anticriști care îl tăgăduiesc după ce din i-am citit asta acum și ne ducem înapoi în Ioan. Vedeți că și vorbește de toate trei ceea ce îi caracterizează pe anticriștii ăștia. Și hai că citesc de aici de unde s-o citit. Versetul 22. Cine este mincinosul? Dacă nu, cine este mincinosul? Dacă nu, cel ce te gădește că Iisus este Hristosul. Acela este anticristul care te gădește pe Tatăl și pe Fiul. Adică, în Israel au fost mulți Iisus. Știți, au fost și Iisus Bar, au fost mulți Iisus. Dar, vedeți când îl întreabă Domnul Iisus pe Petru, tu cine zici că ești? Interesant că din cer, când au venit și chiar m-au uitat în Luca, îngerul nu a zis că îl va chema Hristosul. Ce interesant! Fiul lui Dumnezeu. Și a zis, tu ești Hristosul.
Ce înseamnă Hristosul? Mesia. Mă, ați înțeles? Mesia înseamnă Hristosul. Când se duce în Ioan 4, la Samariteanca, zice Samariteanca, am găsit pe Mesia, care se zice Hristosul. Ați înțeles? Mesia, cel trimis, practic, Mesia. Înțelegi? Vedeți, pe pământ cât vreme a fost Domnul Iisus, de fapt, puțini ziceau Hristosul. Și Pilat l-a întrebat, tu ești Hristosul? Ești tu cu adevărat Fiul lui Dumnezeu? Deci, trimisul lui Dumnezeu? Deci, ăsta e important. Vedeți, și musulmanii, ei cred că e Iisus, că e un proroc, dar ei nu cred că e Fiul lui Dumnezeu sau Hristosul, dacă vrei. Și odată ce nu crezi asta, înseamnă că tăgăduiești. Deci tu, evreii, majoritatea nu cred asta. Majoritatea evreilor. Și astăzi îi tăgăduiesc. Și deci mulți cad aici că nu cred că Iisus e Hristosul. Necrezând că Iisus e Hristosul, nu cred nici că, nu cred nici în Dumnezeu. Cine tăgădește pe Fiul, tăgădește și pe Tata. Așa zice. Cine mărturisește pe Fiul, are și pe Tata. Amin? Deci unul din punctele de vedere prin care să te caracterizezi ca anticrist e că nu crezi că Iisus e Hristosul. Dar nu cred că avem problema asta aici noi în biserică. Acum, cealaltă e mai grea și asta e din... mai dau un converset la treaba asta în 1 Ioan capitolul 4, versetul 2. Duhul lui Dumnezeu să-L cunoaște după aceasta. Orice duh care mărturisește că Iisus este Hristos a venit în trup, că Iisus Hristos a venit în trup, este de la Dumnezeu. Și orice duh care nu mărturisește pe Iisus nu este de Dumnezeu, ci este duhul anticristului, de care venire ați auzit, chiar este în lume acum. No, ați înțeles? Fiți atenți. Și aici vorbește cumva la singular, cum v-am spus. Dar aici e vorba de mai mulți, cum e vorba și de omul lui Dumnezeu. Deci prima, nu recunoscut că Iisus e Hristosul. Aici a doua, nu recunoaște că Hristosul, Fiul lui Dumnezeu, a venit în trup. Ce unii îl așteaptă să vină. Mă, ați înțeles? Evreii mulți îl așteaptă să vină. Deci nu, a fost Iisus, a fost un om bun, a făcut multe lucruri bune, dar a fost un Iisus, un proroc în Israel. Ai înțeles? L-auzeam pe musulman vorbind, ce interesant, man. Și dacă nu știi Biblia, o să fii atent aici, o să că ei normal sunt pe calea cea mai dreaptă, că l-a întrebat cineva. Știi, pe YouTube l-a pus cineva și l-a întrebat cineva, de ce musulmanii credeți că voi sunteți cu adevărul? Foarte corect, zice, fii atent aici. Fii atent, zice. Evreii cred doar în Dumnezeul lui Avram, Isaac și Iacob. Credincioșii cred în Avram, Isaac și Iacob și Iisus Hristos. Noi credem în Dumnezeul lui, noi credem și în Avram, Isaac și Iacob, credem și în Hristos, dar credem și în Mohamed. Cu noi completăm pe toate lucrurile, zice. Noi credem în ultimul, până la ultimul profet. Dai seama cum ne-a pus oameni. Că m-am zis, extraordinar, domnule, cum o pus să îi crede până la ultimul. Noi ne oprim la Hristos, evreii se oprește la Moise și creștinii la Iisus, dar ei practic au venit până la Mohamed, până... Nu, asta e. Deci, a treilea lucru, deci două lucruri. Una, încă o dată, unii sunt anticriști datorită faptului că nu mărturisește că Iisus e Hristosul. A doilea fel de anticriști, care e? Ia să văd. Sunteți atenți? L-am citit amul. Foarte bine. Și a treilea, citind din a doua epistola lui Ioan, care l-a citit și Andrei, dar acum îl citim din nou, care zice că nu vine în trup.
Căci în lume s-au răstăpânit mulți amăgitori care nu mărturisesc că Iisus Hristos vine în trup. Iată amăgitor de care e ăsta? Ăla care nu rămâne în învățătura toată, că spune aici, versetul 9, din 2 Ioan. Oricine e înainte și nu rămâne în învățătura lui Hristos, n-are pe Dumnezeu. Cine rămâne în învățătura aceasta are pe Tatăl și pe Fiul. Și dacă vine cineva la voi și nu are asta, deci acum, ce înseamnă a rămâne? Dacă ai intrat în mlădiță, trebuie să rămâi în mlădiță. Cum rămâi în mlădiță? Cum rămâi în Hristos? Cum rămâi în învățătura Lui sau în Hristos? Doar trăind ce a spus Hristos. Și uite că poți să fii anticrist în biserică. În biserică și ești anticrist. Ești în biserică. Nu ați văzut prin câte forme să poate dovedi anticristul? Acum, mă gândesc că cea mai, și de fapt, cea mai tare formă acum, prin care, pentru că anticristul a putea vezi că ea și dintre noi, nu erau dintre noi, știi, dar ea și dintre noi, ca să vadă că nu toți erau dintre ai noștri, și o să iasă, și acum ăștia zic că o să fie un evreu, 100% trebuie să fie evreu. De ce? Pentru că caracterizează multe lucruri dintre evrei, că ei nu cred că a venit Hristosul, ei nu cred, eu a fost un Iisus, dar în același timp o să fie și creștin, că trebuie să aibă, pentru că aici, deci nu mărturisește pe Hristos că vine în trup. O să fie care o zice că a venit în trup, dar nu că vine în trup. M-ați înțeles? Dumnezeu să ne dea mult înțelepciune, frații mei, să înțelegem că cred că unele lucruri sunt păstrate pentru descoperiri, doar pentru vremea lor. Dar noi trebuie să avem ochii deschiși, pentru că taina aceasta fără de lege, zice în Tesaloniceni, au și început să lucreze. Și cum am citit și aici, în Ioan 4, el chiar este în lume acum. Versetul, în Ioan 4 cu versetul, el chiar este în lume acum, anticristul. Ha? Duhul lui anticrist, ia, Duhul lui anticrist, sau ok, Duhul care mărturisește nu este, ci este Duhul anticristului, de care venit. Deci, dacă e Duhul, că Duhul nu-l vezi tu, trebuie să fii în ceva om. N-ai cum să-l vezi dacă nu e un om. Că vezi că și curvia, dacă nu e făcută, nu există. În copac nu o vezi. Sau, eu știu, la comia de bani, nu există în copaci și o vezi acolo. Deci, eu cred așa, că încă de la Hristos, și ce credeți? Pe vremea lui Hristos nu au fost anticriști. Cum nu? Că doar au fost împotriva lui Hristos. Toți farisei au fost anticriști. Dacă merge așa. Că doar au fost împotriva lui Hristos și l-au răstignit. Nu au fost anticriști. Numai că Duhul ăsta crește după Apocalipsa 13, datorită nelegiuirii. Și uite în America cum crește de tare. Uitați-vă în America. Eu mă mir. Eu mai citesc acum așa, cât să-l acuză pe Trump că acum ăștia vor, exact acum înainte de alegeri, cum îi ziceam, nu-mi vine în cap, supinat, l-a supinat. I-a făcut supina. Exact e acum înainte de alegeri, deci că atâta diabolicie lucrează oamenii ăștia. Vezi diabolicia cum vrea să facă rău și să strice. Supină, deci îl duce la congres ca să-l întrebe. La congres și vrea să-l bage în pușcărie. Ia. Sau, dai seama. Deci, acum, cum o să votezi pentru un om care el e în poziții, nu o să treagă nicio concluzie, după cât îi zice ăștia, dar o să-l judece chiar înainte de alegeri. Și acum votează tu pe un om care e cumva în stare de judecat, în stare de proces de judecat. Trăim vremurile astea, greșează la nevastă în timp, că exact așa e în biserici. Aștia din biserici pornește. Uite-te în biserici ce se întâmplă și asta e acolo, în congres și mintă ăștia dă-n ia țapile, nu e nicio problemă. Tătii și merg înainte și
unde să ajungem, numai Dumnezeu știe. Orice caz, roz nu o să fie în față. Roz nu vine. Nu vine, frații mei. Și n-aș vrea ca să vă sperii. Noi avem o nădejde din Dumnezeu și să ne punem toată nădejdea în El, la care zic Dumnezeu să ne dea înțelepciunea aceasta. Aici îi spune că noi am primit ungerea din partea lui Dumnezeu, care ne va învăța și ne învață și nu ne va lăsa. Și nu avem trebuință de nimeni, așa zice aici. Și cum să înțelegi asta? Că despre voi ungerea pe care ați primit-o de la El rămâne în voi și nu aveți trebuință să vă învețe cineva. Atunci eu de ce vă învăț? Hă? De ce mă ascultați? Hă? Hă? Cum? Da, dar uite, n-aveți voie să vă învețe cineva. Atunci de ce mă mai asculți? Da, de Cristi. Deci fiți atenți la text, că e foarte simplu să înțelegi dacă ești la înțelegere. Deci, dar trebuie să fii atent. Că dacă ți-l pune cineva, de ce mai aveți asta? Că, uite, n-aveți nevoie. Dar scrie în Efeseni că Dumnezeu rânduit în biserică apostoli, proroci, învățători, evangeliști pentru desăvârșirea sfinților. Și aici zice că despre voi ungerea pe care ați primit-o de la El rămâne în voi și nu aveți trebuință să vă învețe cineva după cum ungerea Lui vă învață despre toate lucrurile și este adevărată și nu este o minciună, rămâneți în El și așa, după cum am învățat ea. Cum adică? Adică nu avem nevoie cineva să vină să ne învețe din afară, dar noi între noi, voi, ați înțeles? E simplu. Încă o dată. Cât despre voi, ungerea pe care ați primit-o de la El rămâne în voi și nu aveți nevoie să vă învețe cineva, ci după cum ungerea lui vă învață despre toate lucrurile. Deci, din afară să vină să ne învețe cineva, nu avem nevoie. Că noi avem ungerea și noi ne avem și ne învățăm unii pe alții. Înțelegi? Din afară nu avem cineva nevoie să ne învețe. Dar noi care avem ungerea, noi ne putem învăța unii pe alții. Amin? Amin. Doamne ajută-ne, amin. Dumnezeu să ne ajute, frații mei. Versetul ultimul, dacă știți că El este neplinit, să știți că oricine trăiește în neplinire este născut din El. Acum, tot să te ami de anticrist, de semnul fiarii, eu vă spun un lucru. Dacă tu ești omul lui Dumnezeu din Timotei, înțelegi, care am citit aici, dacă tu trăiești în neprionirii, care am citit aici, dar dacă trăiești în fără de lege, dacă trăiești în fără de lege, ce te mai tinde om fără de lege? Că ești prieten cu el. Deci depinde cine ești. Oricum, lumea asta se împarte în două. Omul fără de lege și omul lui Dumnezeu. Sau acum noi, Dumnezeu să ne ajute să fim omul lui Dumnezeu. Amin. Să ne păstrăm curați. Și dacă noi ne păstrăm și trăim în oricine trăiește în neprihănire este neprihănit, sigurat că n-ai treabă cu omul fără de lege. Și el o să te persecute și o să te dea afară și nu o să-i placă de tine. Doamne ajută, Doamne dă putere, Doamne dă înțelepciune și ajută-ne să rămânem pe calea Ta până la venirea Ta. Amin.